Băi, e periculoasă ea ca femeie. Adică e foarte posesivă, înțelegi? Dacă apare altă femeie pe lângă mine, bă, o mănâncă, mușcă din ea, mușcă. Deci are canine cârjul mare așa de mușcătoare de femei. Așa i are. Le mănâncă? Da, le halește. Păi, și atunci cum le combin? Vezi tu, Radu, aici intervine și șarmul meu. Bă, nu le fac nimic. Vin ele la mine. Bă, deci vin ele. Vin ele, se lipesc. Scai, bă, magnet, sunt, bă. Băi, ești nebun? Dacă îți spun. Fii atât. Eu cred că știu ce-i tu. Tu semeni așa cu niște arabi de-ăștia din Dubai, că ai și tenul ăsta așa mai ca arabii, și când te apropii de ele au senzația că tu ești un șeic de ăsta plin de bani, înțelegi? Asta cred că e. Nu e asta, mă. Tenul eu l-am, că tenul ăsta se așează perfect pe fața asta minunată, dar nu, că n-am bani, că nu, am haine, sunt ieftin, mă port ieftin, n-am nimic scump pe mine.